Băieți și fete, după ceva timp am revenit cu seria voastră preferată de mituri și secrete. Și pentru că am avut seria de The Secret of the Mimic, care nu putea fi realizată fără Universe 7 și Ren, am zis să facem un clip de mituri și secrete, Secret of the Mimic. By the way, țin să-i mulțumesc lui Frisky pentru aceste frame-uri perfecte și fresh. Acum sper ca toate clipurile să fie mult mai mișto. Cu astea fiind zise, luați-vă jeleurile, rupeți butonul de subscribe și cel de like, să facem 30 de like-uri și hai să dăm drumul la clip! Arnold este un angajat epuizat și supra-solicitat al companiei Fazbear Entertainment. Acesta conduce spre casă după un schimb de 36 de ore. În acest drum, Arnold este contactat de către dispatcher, care îi explică faptul că au nevoie de el ca să preia încă o sarcină. Dacă Arnold nu acceptă, riscă să-i fie confiscat camionul. Așadar, neavând altă opțiune, el acceptă misiunea. Sarcina este să se deplaseze la Murray Custom Manor și să recupereze ceva dispozitiv aflat în clădire în numele companiei Fazbear. Natura exactă a acestui dispozitiv este neclară, însă dispatcherul insistă. Conform contactului lui Edwin, proiectul este acum proprietatea legală a Fazbear Entertainment și trebuie recuperat. Dispatcherul mai menționează că au detectat mișcări în interiorul clădirii, deși nu se știe cine sau ce a provocat acea mișcare. Arnold oprește mașina în fața companiei și pătrunde înăuntru, având la el un instrument numit Data Diver, un instrument ingenios folosit pentru a accesa diferite zone din clădire. Totuși, pentru a face acest lucru, Arnold trebuie să găsească stații de upgrade și să finalizeze un minigame asemănător cu un hack pentru a-și crește nivelul de acces. Intrarea principală a clădirii este încuiată, așa că Arnold o ia prin spate și reușește să se strecoare pe sub un gard rupt. Ușa din spate a fost lăsată descuiată, permițându-i lui Arnold să pătrundă înăuntru. Odată ajuns în interiorul companiei, Arnold este întâmpinat de o înregistrare automată a proprietarului, Edwin Murray, care oferă câteva informații despre loc. După această introducere, avem ocazia să asistăm la una dintre cele mai de preț atracții ale lui Edwin, spectacolul de bun venit. Aici suntem întâmpinați de domnul și doamna Helper, interpretați vocal chiar de Edwin și soția sa, Fiona. Spectacolul de bun venit se întrerupe brusc din cauza unei pene de curent, iar acest lucru îl obligă pe protagonist să folosească Data Diverul pentru a accesa o cameră de alimentare din apropiere și a reporni sistemul. Aceste camere de alimentare conțin unități de energie care trebuie realiniate înainte ca indicatorul de combustibil să se umple. Pana de curent a declanșat o blocare de securitate care l-a închis pe Arnold în atelier. Dispatcherul îl informează că singura cale de ieșire este recuperarea proprietății Fazbear, mai precis o schemă de endoscheleton. Această schemă a fost deja gata, iar Arnold descoperă că acest prototip este de fapt The Mimic. După cum sugerează numele, are capacitatea de a imita orice animatron aflat în atelier, preluând controlul asupra acestora și aducându-i la viață, cu scopul de a-l vâna și elimina pe protagonist. Dispatcherul explică faptul că trebuie să ne îndreptăm către etajul superior în biroul managerului, unde Data Diverul poate fi îmbunătățit pentru a ne permite accesul și în mai multe zone ale clădirii. Scopul final este să deblocăm Executive Access-ul, deoarece acolo este stocată schema mimicului. Arnold folosește inventarul din apropiere pentru a obține o manivelă, pe care o utilizează apoi pentru a deschide o poartă, care duce către etajul superior. Acolo dă peste o cutie muzicală ciudată care trebuie deschisă pentru o altă manivelă necesară deschiderii ușii ce duce spre biroul managerului. Însă, în timp ce învârte cutia, avem parte de o sperietură serioasă. Acesta este Jackie, unul dintre numeroasele modele de animatroni create de Edwin. Cu un Data Diver acum îmbunătățit, putem să intrăm în camera de corespondență, administrată de un robot cunoscut sub numele de Digit Typer. În cameră se află și un generator care trebuie activat pentru a putea continua, însă chiar când începem să-l pornim, Jackie se trezește la viață, mai precis mimicul i-a preluat controlul și începe să-l urmărească pe protagonist. Jackie îl urmărește pe
pe Arnold, rândul prin curi de aerisire și camere. În cele din urmă, Arnold ajunge într-un capăt de drum, iar Jackie se aruncă într-o magazie chiar în fața lui. Însă Arnold o prinde pe Jackie sub o ușă rulantă și alimentează un generator din apropiere, care deschide o gură de ventilație prin care reușește să scape la limită. În timp ce se strecoară prin sistemul de ventilație, Jackie reapare, dar greutatea ei colosală face ca tavanul să cadă, distrugând-o în cădere și trimitându-l pe Arnold înapoi în siguranță în camera de securitate. Dispatcherul sună pentru a verifica situația, iar Arnold, amețit și confuz, răspunde apelului. După toate astea, el urcă apoi către sălile de expoziție, unde îl întâlnește pe Big Top, o versiune cu tematică de carnaval a lui Music Man. În această zonă, Arnold trebuie să joace 3 minigame-uri, fiecare oferindu-i o rotire gratis pentru a câștiga un premiu. Totuși, alimentarea cu energia carnavalului este instabilă și se întrerupe constant după fiecare minigame completat. Când se întrerupe curentul, Big Top este posedat de Mimic și începe să-l vâneze pe Arnold. Protagonistul trebuie să se strecoare cu grijă înapoi la unitatea de alimentare pentru a restabili curentul și a putea continua totul în timp ce evită reflectoarele lui Big Top. În cele din urmă, după ce își consumă rotirile, Arnold reușește să ajungă la următorul etaj. Acolo își poate îmbunătăți din nou data diverul și deblochează o ușă rulantă care duce spre acoperiș. Dar din nou, soarta nu este de partea protagonistului. Big Top reapare și pornește pe urmele lui. Antagonistul îl urmărește pe Arnold prin întreaga clădire, distrugând pereți și tavane în încercarea de a-l zdrobi. După o urmărire de durată, Arnold ajunge într-o scară interioară unde este prins într-o ambuscadă de către Big Top, care rupe pasarela trimițându-i pe amândoi în prăpastie. Din fericire, protagonistul supraviețuiește căderii, însă Big Top nu. Arnold se întoarce la biroul de securitate și are legătura cu dispatcherul, care explică faptul că upgrade-ul pentru accesul executiv și planurile pentru Mimic se află în zona administrativă, ceea ce îl va duce pe protagonist prin depozit. Odată intrat în depozit, Arnold este luat prin surprindere de Chica, care iese dintr-un container de transport etichetat Party Time. Această versiune a lui Chica are un design ușor diferit față de cele moderne, care aveau să devină celebre sub numele Fazbear Entertainment. Arnold trebuie să o evite în timp ce caută 3 conectori lipsă pentru o unitate de alimentare, care trebuie să o repare pentru a obține accesul la etajul superior. Ajuns în area administrativă, Arnold dă peste cupcake-ul Chicăi. Aceste creatori mici acționează ca alarme, emit semnale sonore dacă fugim sau ne apropiem de ele. Cum Chica încă patrulează prin zonă, este esențial să nu declanșăm alarmele. Dacă totuși se întâmplă, trebuie să fugim rapid spre un loc de ascuns, până când pericolul trece. În cele din urmă, Arnold ajunge în biroul executiv al zonei administrative, unde descoperim că designul original al lui Chica a fost conceput pentru un restaurant, numit și Chica's Party's World, deținut de către MCM. Asta înseamnă că designul original al lui Chica și afacerea asociată IP-ului aparțineau lui Edwin și au fost create de soția sa Fiona, nu de Fazbear Entertainment. După ce upgradează din nou data diverul și obține accesul executiv, Arnold reușește să intre în biroul lui Edwin. Acolo găsește planurile Mimicului într-o cameră de securitate ascunsă și cu ele în mână pătrunde într-un sistem de ventilație care duce înapoi spre nivelurile inferioare. Deoarece Chica a blocat drumul de întoarcere, sistemul de ventilație coboară într-o cameră cu un lift ce duce spre tunelurile de întreținere. Asta este singura cale de intrare pentru Arnold. Odată coborât, trage mânerul și observă o cameră întunecată cu lumini ce pâlpâie periodic, ceea ce înseamnă că Arnold trebuie să fugă de la o lumină la alta pentru a evita să fie prins în întuneric. De cine să fie prins? Ei bine, apare un nou inamic și anume Tiger, un tigru uriaș alb posedat de Mimic. De-a lungul explorării companiei, vedem cum acesta își schimbă poziția pentru a-l prinde pe Arnold. Mimicul folosește Tigerul pentru a-și obține ecouri din trecut și replici criptice pe care le-a învățat de-a lungul anilor din contactul cu familia Marai. Pentru a ajunge de cealaltă parte a tunelurilor și a scăpa de Tiger, Arnold trebuie să se strecoare cu grijă. După ce reușește, protagonistul se întoarce în cele din urmă la birourile de securitate, având planurile Mimicului în mână. Aventura noastră se cam apropie de final.
Arnold ajunge la biroul de securitate și ia legătura cu dispatcherul, care îi mulțumește pentru treaba bine făcută și cere să lase data diverul în compartimentul de inventar. După ce se conformează cererii, este în sfârșit timpul să iasă prin garaj, acolo unde camionul lui Arnold a fost parcat. Se urcă în camion și pornește spre casă, dar pe drum primește un apel confuz la dispatcher. Deși Arnold a predat planurile mimicului, Fazbear Entertainment susține că nu le-a primit și îl învinovățește pe Arnold că și-a abandonat sarcina și a pierdut un document al companiei. Acest lucru duce la o revelație șocantă. Dispatcherul care Arnold a comunicat pe tot parcursul timpului petrecut în Mirai Custom Manor nu era de fapt un angajat al Fazbear Entertainment, ci mimicul, care imita vocea dispatcherului. Mimicul l-a ghidat pe Arnold prin companie și l-a manipulat să-i predea planurile, acționând în interesul propriu. Dar oare de ce? Ei bine, pentru asta vom mai face un clip unde vom continua povestea descoperind adevărul din spatele familiei Mirai și al mimicului. Dar înainte de asta, mai rămâne un ultim moment de menționat și anume bad ending-ul. După ce închide apelul cu dispatcherul, Arnold observă ceva mișcându-se în spatele camionului. Când se întoarce, descoperă că mimicul este acolo, în spatele lui, iar Arnold își întâlnește soarta. Cam atât, băieți și fete. Dacă am omis ceva, nu ezitați să scrieți în comentarii. Iar în continuare, dacă mai vreți să facem clipuri de genul, haideți să strângem 30 de like-uri. Iar cu astea fiind zise, aveți grijă de voi!